Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Într-un interviu neașteptat de intim, Halil Ibrahim a surprins pe toată lumea cu o declarație care i-a lăsat pe toți fără suflare. Încă există cineva pe care nu-l pot uita? Actorul, cunoscut pentru firea sa rezervată și talentul de a-și ține viața privată departe de lumina reflectoarelor, a rupt tăcerea cu o sinceritate emoționantă. Nimeni nu se aștepta ca, în mijlocul unui proiect atât de solicitant, să se deschidă astfel. Cuvintele sale nu au fost produsul unei strategii, nici al unui moment calculat, ci mai degrabă o emoție reprimată care a ieșit în sfârșit la iveală. Și acea mărturisire a schimbat totul. În timp ce vorbea pe un ton calm, ochii îi străluceau cu o tentă de nostalgie. Halil Ibrahim nu a menționat nume, dar greutatea declarației sale a fost suficientă pentru a aprinde toate speculațiile posibile. Cei mai atenți urmăritori și-au amintit imediat anumite priviri trecute, momente împărtășite și tăceri semnificative din interviurile anterioare. La cine se referea? A fost o iubire recentă sau una care fusese în viața lor de mulți ani? Rețelele de socializare au început să zumzăie de teorii, iar numele ei a devenit un subiect în trend. Cel mai frapant lucru a fost tonul cu care a spus-o. Nu a existat niciun resentiment, niciun regret, doar o melancolie blândă, aproape dulce. Nu e ușor să mergi mai departe când există cineva care trăiește în tine, chiar dacă nu este alături de tine, a continuat ea. Această frază i-a dezarmat chiar și pe cei mai sceptici. Pentru că nu era o declarație de dragoste la timpul prezent, ci mai degrabă recunoașterea unei răni care încă nu se vindecase. Și astfel de răni, după cum știu bine romanticii, sunt cele mai adânci. Mulți s-au întrebat dacă persoana la care se referea știa ce-i face. Era conștient că, în ciuda trecerii timpului, era încă imposibil de uitat? Ideea unei iubiri nerezolvate, una care continuă să bată în tăcere, a stârnit empatia a mii de oameni. Pentru că, la un moment dat, cu toții am avut pe cineva ca acesta în viața noastră, o amintire care devine partea sufletului nostru. Halil Ibrahim, prin confesiunea sa, a vorbit în numele multora fără să intenționeze. Actorul nu a intrat în detalii, dar a sugerat că au fost momente când a vrut să exprime ceea ce simțea, dar nu a putut. Uneori, mândria e mai puternică decât iubirea, a spus el cu o voce calmă. A fost una dintre cele mai repetate fraze de către urmăritorii săi, care au împărtășit-o ca și cum ar fi fost o replică dintr-un scenariu scris de viața însăși. Halil Ibrahim nu se prefăcea de data aceasta, era el însuși, crud, vorbind din adâncul său. A urmat o pauză lungă în conversație, ca și cum s-ar fi gândit dacă să spună mai mult sau să ascundă ceea ce încă mai trebuie vindecat. În cele din urmă a adăugat ceva care i-a zguduit și mai tare pe cei care ascultau. Dacă aș putea să mă întorc la o singură zi din viața mea, ar fi una cu acea persoană. Emoțiile erau la cote maxime. Vulnerabilitatea unui om care a iubit intens este, fără îndoială, unul dintre cele mai curajoase gesturi. Ani de zile, fanii lui Halil Ibrahim au încercat să-i reconstituie viața amoroasă, întotdeauna fără succes. A fost impecabil în menținerea liniei dintre public și privat. Dar de data aceasta, fără a dezvălui prea multe, a oferit una dintre cele mai importante piese ale puzzle-ului. Există o iubire care nu a plecat niciodată. O iubire care trăiește în el în tăcere, dar constant, ca o melodie care se repetă în el. După acea revelație, nu mai era nevoie de multe de spus. Fiecare cuvânt ulterior părea să se învârtă în jurul acelui singur adevăr. Actorul a încercat să schimbe subiectul, dar privirea lui a continuat să spună ceea ce gura lui nu mai spunea. Era imposibil să nu observi tremurul subtil din vocea lui, expresia cuiva care retrăiește momente amintindu-le.
trecutul, se părea, încă avea un loc ocupat în prezentul său. Mulți se așteptau la o poveste despre depășirea dificultăților sau la o declarație că era pregătit pentru o nouă iubire. Dar nu a fost să fie. Ceea ce a oferit a fost ceva mult mai uman. Acceptarea faptului că există lucruri pe care pur și simplu nu le poți uita, și că iubirea, atunci când este adevărată, nu dispare întotdeauna odată cu trecerea timpului. Uneori rămâne, chiar dacă este doar sub forma unei absențe. Zilele care au urmat interviului au fost un focar de comentarii, mesaje și reacții. Unii i-au mulțumit că a vorbit din inimă, alții l-au implorat să găsească acea persoană dacă mai era ceva de spus. Dar Halil Ibrahim, ca întotdeauna, a ales tăcerea. Nu a fost nevoie să adauge nimic altceva. Declarația sa spusese deja totul. Și o spusese cu o eleganță dureroasă. Chiar și colegii din presă au comentat curajul declarației sale. Este neobișnuit să vezi un om din industria divertismentului vorbind atât de deschis despre fragilitatea sa emoțională. Halil Ibrahim a spart, fără să vrea, un tipar. Cu o singură mărturisire, a devenit vocea tuturor celor care iubesc în secret, a celor care trăiesc cu o absență pe care nu au putut-o umple niciodată. Zvonurile, desigur, au început să se înmulțească. Unii au susținut că era o actriță cu care a împărțit ecranul. Alții au sugerat o poveste anterioară, înainte de faimă. Însă niciunul dintre nume nu a fost confirmat. Și asta, departe de a fi enervant, părea să facă parte din magie. Pentru că ceea ce făcea cuvintele sale atât de universale era, tocmai, ambiguitatea lor. În cele din urmă, nu conta atât de mult la cine se referea. Ceea ce a fost cu adevărat emoționant a fost curajul de a-și arăta umanitatea. Halil Ibrahim, dincolo de actor, a arătat omul care simte, care își amintește, care încă poartă în el o poveste neterminată. Și într-o lume care cere o întoarcere rapidă a paginii, a îndrăznit să spună că există pagini pe care nu vrea să le lase din mână. Acel interviu va rămâne în memorie ca unul dintre cele mai intense momente din cariera publică a lui Halil Ibrahim. Nu din cauza scandalurilor sau a dezvăluirilor mărețe, explicite, ci datorită adevărului emoționant pe care l-a purtat. Pentru că atunci când cineva ca el mărturisește că nu poate uita, nu caută titluri. Pur și simplu spune că dragostea uneori nu dispare. Și că există inimi care nu se opresc niciodată să bată pentru cel care le-a atins cu adevărat. Pascali